Dici che parere avete di questa iniziativa, di questa scuola calcio che si fa? Dai. Sì, è un grande piacere stare qui a Iasci, per noi il mondo dello sport, quindi partecipiamo a questi eventi importantissimi, soprattutto per i ragazzi, quindi cercheremo di dare la nostra professionalità e stare in contatto con i bambini. Se siete in camera, un'iniziativa importante per i bambini, soprattutto che iniziano un po' a giocare a calcio. Una scuola di calcio a Iasci, sicuramente ce ne sono molte, però credo che questa di MOVS sia una scuola importante. Dice tiriamo a sorte Juventus con Bayern, che succede? Beh, alla fine diciamo il cerchio si è ristretto, quindi la Juventus ha evitato Real Madrid e Barcellona, che erano due partite molto difficili. Col Borussia se la può giocare, io credo che possa andare avanti. Dice la stessa domanda anche per te, che cosa pensi? Nel ranking, diciamo, di queste squadre è la terza squadra più importante dopo, secondo me, Real Madrid e Barcellona, viene il Bayern, quindi una partita equilibrata, secondo me possono un 50% di possibilità a tutte e due le squadre. C'è la squadra per me sulle tra Inter e Tottenham. Dice il match tra Inter e Tottenham. Sì, stava facendo un miracolo l'Inter, era lì a un passo, grande prova di carattere dell'Inter. Purtroppo quando ci sono due partite bisogna fare pure gol fuori casa, quindi e quello è stato, diciamo, l'unica anima, però grande prestazione dell'Inter, uscita a testata. L'Inter forse meritava qualcosa in più, però la prima partita non è riuscita a far gol, come diceva Totò, e ha subito questo 3-0 abbastanza pesante, era difficile poter ribaltare. C'era riuscita in parte, poi subendo il gol nei supplementari, a quel punto la partita è finita. Però nonostante questo abbiamo visto un Inter molto in ripresa. Va in concorrenza col mio, però no. Sensazione perfetta. Infatti, dai, devo fare anch'io. Dai, la massa stringa. Vai, vai. Okay. No. Andiamo dentro. Ah, l'hanno coperto. Dove c'è il GP? Am jucat un toată lumea știe MOVS, pentru că dacă spune MOVS,
Mops înseamnă, în conceptul nostru de ieșeni și nu numai, un om care a iubit fotbalul de mic, de tânăr, astăzi a ajuns la maturitate, a crezut în acest vis, a sperat și astăzi am început să deschidem practic porțile primei școli de fotbal, care se intitulează Magic Trofeo Maestrelli. Frumos gest de către dumnealui, susținut, sprijinit și în care a crezut împreună cu noi pentru a ajunge la îndeplinirea unui vis de a deschide la Iași o școală de fotbal pentru copii. Cunoscut atât de bine ca astăzi, în această zi fericită, domnul antrenor Adrian Cotan. Înainte de toate, aș vrea să îmi spuneți cum vreți să decurgă din partea dumneavoastră întrebări către dumnealor sau îi lăsăm întâi pe italieni să ne spună gândul care a venit la Iași. Ok. Allora, dovete voi incominciare a fare una conferenza stampa per il discorso, dare il benvenuto di nuovo a Iași con questo vostro arrivo. Înainte de toate, vreau să-i dau microfonul ziaristului Enzo Buchioni, care e alături de noi la fiecare eveniment care l-am desfășurat la Iași. Buongiorno a tutti. Sono passati 2 anni da quando sono venuto qui la prima volta. Questo è un po' il tempio del calcio. Iași non soltanto, dobbiamo fare sempre un applauso a Mops per la sua passione, grande passione. E abbiamo visto che nel frattempo da un campo che c'era sono diventati 2, c'è il pallone, quindi c'è tutto un movimento che cresce attorno al calcio e attorno a Mops. Bună ziua de la Iași, iată-mă aici după 2 ani de zile alături de dumneavoastră și de Mops, care între timp de la un singur teren de fotbal care l-a găsit acum un an. Oggi è un giorno speciale perché sapete che c'è questo gemellaggio fra il trofeo Maestrelli, un importante trofeo italiano, vedete alle mie spalle le ultime due consegne che ci sono state a Guardiola, abbiamo fatto la primavera scorsa a Barcellona e Allegri, l'allenatore del Milan dopo la vittoria dello scudetto. Sì, Messi è lo storico giocatore che ha partecipato 10 anni fa a questo torneo, per dirvi l'importanza di questo trofeo che è in Italia e non soltanto in Italia, e c'è questo gemellaggio con Iași, con Mops e con la Romania che prosegue. Oggi siamo qui per celebrare soprattutto il gemellaggio con la scuola calcio, perché spesso siamo a dire che i calciatori costano troppo, che c'è troppo denaro che circola nel mondo del calcio, che bisogna ritornare ai vivai, alle radici, ai ragazzi. E questo è il giorno per fare una cosa di questo tipo. Iată-ne ajuns aici la Iași, alături de înfrățirea dintre trofeul Maestrelli Italia și școala de fotbal care îi poartă numele. Așa, ca să mă fac înțeles, în spatele meu se găsesc aceste 4 bannere care dă și mai multă semnificație trofeului Maestrelli din Italia. Penultima premiere a fost la Guardiola, iar ultima la care am fost și eu prezentă, a domnului Allegri. Și vrea să sublinieze în mod deosebit că înfrățirea dintre România și Italia s-a produs aici la Iași, la noi. Quindi Mops, oltre a celebrare i grandi campioni, ha deciso giustamente di investire anche sui giovani. È nata la sua scuola calcio che ha una 60 di ragazzini e oggi c'è il gemellaggio del trofeo Maestrelli che è stato celebrato con 2 grandi campioni. Sono venuti qui a dare un significato importante a questa manifestazione. Abbiamo Giancarlo Antonioni che è campione del mondo del 1982 e non sto a dirvi di più. E Totò Schillaci, che è uomo delle notti magiche dei mondiali del 90 in Italia, capocannoniere di quel mondiale. Quindi la loro presenza ci dice quanto è importante questa nuova iniziativa e quanto si potrà fare per far crescere questa scuola e magari scoprire dei nuovi talenti rumeni da portare in Italia e non solo. Iată-ne aici, în afară de faptul că Mops a avut amabilitatea să premieze mari campioni, și anume Arlo în prezența domniei sale și în prezența lui Totò Schillaci, Mops a crezut și a investit și în a creat această școală de fotbal, unde astăzi se regăsesc 60 de copii, în care el a sperat și a crezut și astăzi a făcut primul pas spre a investi în acest sector de activitate.
se vuole dare un breve saluto il fondatore, l'ideatore del trofeo. Un saluto vrea să ne transmiteți domnul Enzo Bandi, care este fondatorul trofeului Maestrelii, care întotdeauna a fost alături de noi la Iași și va rămâne prietenul nostru, prietenul de la PISA, așa cum toată lumea îl știe, o persoană cu o vizibilitate incredibilă. Eu am fost de foarte multe ori invitată la trofeul Maestrelii când au fost decernate premiile și am văzut o prietenie extraordinară între Marcello Lippi și domnul Enzo Bandi, care îmi spunea într-un moment, îmi cer scuze pentru microfonie dacă mi se spune cum să stau, și îmi spunea odată domnul Bandi că practic dumnealui câțiva zeci de ani în urmă l-a descoperit și l-a dus la Domenica Sportivă pe Marcello Lippi și astăzi sunt la fel de buni prieteni și am avut onoarea să-l cunosc pe Marcello de la domnul Enzo Bandi. Vrea să vă transmită și el un gând din partea domniei sale. Prego! Intanto ringrazio Mox per questa iniziativa che ha voluto fare col trofeo Maestrelli. Quindi tramite Nicola, che è qui con noi, che è molto legato, diciamo, alla Romania e a Iasi come città. Anch'io 2 anni fa ero qui con la nazionale dell'82 contro la nazionale dell'83 della Romania. E effettivamente oggi ho visto due palloni, un pallone bellissimo, quindi è un'iniziativa importante, quindi è stato facile per noi organizzatori del trofeo Maestrelli dargli la possibilità, quindi il marchio del trofeo Maestrelli. Quindi ringrazio lui, perché per noi è stato importante, perché crediamo nella serietà di questa iniziativa. Vi ringrazio e ora passo la parola a Max. Dacă îmi permiți, vom să traduc spusele domnului Enzo Bandi. Iată-mă din nou, așa cum am fost acum 2 ani de zile în urmă la Iași. Era un singur teren la MOPS, astăzi sunt 2. Și îi mulțumește în mod deosebit pentru inițiativa în care a crezut, în care a investit și a demonstrat că vrea să realizeze ceva pentru școala de fotbal intitulată astăzi, în sfârșit MOPS, alături de prietenii noștri buni din Italia, care se numește, te ascultăm să o spui tu, pentru că tu ești cel mai legitimat să o poți spune. Te rog. Da, mulțumesc și eu pe această cale partenerilor mei de la Trofeul Maestrelii, că au fost alături de mine și mă ajută în acest prim pas al meu de a dezvolta această școală adresată micilor copii din orașul Iași și de cel mai de bun împrejur Emilei orașului. Sunt emoționată, pentru că finalmente mi sono realizzato il mio sogno. Pentru copii, per questa scuola di calcio per i bimbi. Giocatori care să ne ajute mai pe mai târziu la echipa noastră spaniolă a orașului și de ce nu. E speriamo che troviamo dei talenti che ci aiuterà la nostra squadra dalla città e non solo. Grazie ai giornalisti che siete vicini a noi. Tuturor posturilor de televiziune. A tutti i posti di TV. Care sunt prezenti aici. E ai giornali che sono qui presenti. Sperăm să fiți alături de noi în tot ce vom întreprinde în dezvoltarea acestei inițiative ale noastre. Mulțumesc de asemenea celor doi invitați special. E o onoare pentru noi să avem alături pe domnul Giancarlo Antonioni și... Vi ringrazia per la vostra prezența. De ce nu, eu cel puțin, la mea am trăit gloriile. Perché io nella mia gioventù ho vissuto i vostri gol, ho sognato di conoscervi, fondatori trofeului Maestrelii care sunt aici alături de noi și speriamo o collaborare progettuale. Sta ringraziando anche al Enzo Bandi per il come fondatore di Maestrelii. Vi sta ringraziando per tutto, per i fondatori Maestrelii, per i giocatori. Al nostro se ducemo cât mai sus acest momento che Maestrelii. De asemenea, mulțumim domnului Ciprian Paraschiv, prezența lui, șeful direcției de sport în orașul Iași, este alături de noi și ne ajută de fiecare dată. Mulțumim domnului Paul Costas, colaboratorul meu, care face împreună aici vizia galactică de Bacului, mini-fotbal,
Suntem un oraș foarte bine reprezentat la mini fotbal, campion de 4 ori național și am avut jucători mulți care au jucat în Naționala României, care sunt 3 ori campioană europeană. În ultimul rând, mulțumesc antrenorului școlii mele, care este alături de mine la acest început greu de drum și sperăm să împreună să facem rezultate deosebite. Și să sperăm că la Magic, la școala de fotbal, o să găsim într-un scurt timp, o să descoperim MOPS, un alt Totos Chilaci la Iași și un alt Giancarlo Antonioni al nostru. Dar de Iași data asta. Este foarte greu. O de tot că speriam că de la sua scola scopriam un altro Totò, Giovanni, un Bimbo e un altro Antonioni. Sì, i bimbi. Diciamo talentuoso. Ancora bambini. No. Speriamo. L'idol ca idol pe Giancarlo și pe Totò Chilaci, eu zic că e suficient măcar ca idol să-i aibă să practice acest joc frumos care este fotbalul, care face parte din viața noastră. În ultimul rând vreau să mulțumesc doamnei Claudia, care ajută totdeauna cu traducerea, cu tot ce face ea, vreau să fie alături de noi, să poate aceste acțiuni. Poate într-o zi o să joc fotbal la tine la școală, mai știi? Să aibă o desfășurare perfectă. Și de ce nu să salutăm pe cei doi procuratori, cel mai mari doi jucători care sunt acolo, Michele Fratini și Giuseppe Faraone, fundamentul de ei și care ajută... Mi sta ringrațiando, anche ai procuratori. Acum vreau să dau cuvântul de domnul Michele Fratini, procuratorul domnului Antonioni. Buonasera a tutti. Buongiorno. Buonasera. Buongiorno. Sono già a metà giorno in 30, va bene? Buonasera. Va bene. Dopo le 12, buonasera. Allora, innanzitutto voglio ringraziare MOPS, ringraziare tutti i giornalisti. Michele Fratini in un giorno, un'altra settimana con te per allenare i bimbi.